dimineața la cafeluță. Avem bagajele la ușă, cum s-ar spune. Mergem să le ducem la mașină, pentru că astăzi, după cum v-am spus, plecăm la Sibiu. Mami, bagajul stă unde? Tati, unde plecăm? Unde ești? Că nu te văd. Nu plecăm la casă. Nu? Unde plecăm? La? La Sibiu. Da. Suntem în Sibiu. În Sibiu, doar ce am ajuns acum 5 minute. Mergem să vizităm, vrem să vizităm o mare parte din el, cam tot ce putem, pentru că o să stăm o noapte aici. Căutăm să mâncăm ceva, ne cazăm și după să plecăm la plimbare. Centrul Sibiului, văd că încă nu au scos instalațiile, nu le-au dat jos de pe la terasă. Tati, unde mergem? Tati, unde mergem? Să-l căutăm pe? Tati? Să-l căutăm pe Andrei? Hai să-l căutăm, hai! Hai! Hai să-l căutăm! Îți dau mâna! Hai! Hai! Hai că e semaforul! Am ajuns și în Piața Mare din Sibiu. Și au și bradul aici, nu l-au dat jos. Bine că nici pe anusul din Craiova nu l-au dat jos. Încă l-avem acolo. Și toate luminițele prin zona pe aici. Hei, tati! Hei, tati! Ia uite, tati, ce brad mare! Vrei să te duci acolo? Aha. Hai la... Vrei să te duci la brad? Tati. Hai să mâncăm și mergem după aia, da? Mergem după aia la brad, că nu mai scăpăm de firma să ducem la brad. Hai la Andrei. Până atunci, până una alta, mergem la Amber Coffee, care e situată chiar în fața noastră. Dar știu, numai și unde am mâncat data trecută? Cred că aici, la Rabbit? Nu, am mâncat la Taifas. Joben? Taifas? Nu mai știu. Știu că am mâncat toată, chiar am mâncat super bine. Și aici undeva? Da, la The Refresh cred că am mâncat toată. Știu că am mâncat bine, bine. Cred că la Roșu. Intim. Da? La Intim? Da. Dar unde se puseră? În exterior? În interior? Sală de jocuri, Admiral, what? Haideți să vedem cum e aici. De regulă, dacă mi-au după nume, aș bea doar cafea aici. Nu cred că aș mânca ceva, dar să vedem. Ia să vedem ce ne alegem de aici. Uite, zice parcare gratuit. În primul rând, o ciorbă de fasole. Și la parcare zice... O ciorbică de fasole.
și nu știu ce să mă... Parcarea este posibilă, parcarea publică gratuită la locație în apropiere. Nu, salate, nu, nu. Ciolan, ce bine arată. Mușchi de porc, tocăniță de vițel. De vițel? Asta e chiar nouă. Poate mai mănâncă de la... Păi prea departe nu gândești de ce. Coaste de porc, șnițel de porc, șnițel de porc, ceafă, șnițel de pui pane, ăsta, un șnițel de pui pane, o să-mi iau și ciorba de fasole și asta este. Tu ce ți-ai, tati? Tu ce vrei? Vrei limonadă, tu? Și atât de mâncare? Nu vrei ciorbiță? Nu vrei să mănânci? Domnul ăsta a mâncat salată. Păi trebuie să fac ceva. Bine, dăm limonadă. Doar tu mănânci. Doar eu mănânc și tu? Eu nu. Păi și tu ce mănânci? Aha, bine. Cu ce să fie limonada? De să alegi limonada. Să alegi de aici? Bine. Ia, alege de aici. Hai să aleagă fata. Alesești? Gata? Gata? Unde e limonada? A, unde e limonada? Ha? Ha, mă... A, uite. De la limonada. Limonada, bine. De la limonada. Bine, limonada. Da. Mi-a ajuns și mie ciorbica de fasole. Ceapă. Uite-te. Vezi că e iute. Ei, dar nu tati. A, să-mi dai tu mie? Da. Bine. Hai să-i dăm cu mie. Că nu tati de la... Bună, tati. E bună. Toate ciorbele de aici din Sibiu au același gust. Toate ciorbele din Sibiu au același gust. Același gust. Asta e picantă. Mhm, și asta la fel. Bună. Noi suntem obișnuiți cu ea să fie dulce, asta e un pic acrișoară și picantă puțin. Dar așa e bună, îmi place. A ajuns și șnițelul meu cu cartofi. Uite, cu ce ai cam de muș de porc? Chip de pui cu brocoli. Vă aduce peștele. Peștele, da, sunt vârf. Ia, mami. Cu sos de brânză cu cartofi. Ciolan? Da. Și are legume nouă. Ce ai ca în vine? Tot așa, pui cu brocoli și cu... Hai să vedem. Aici are legume nouă. Aici este asta. Nu, ce văd. Aștept, aștept. Aștept. Anul acesta nu am apucat să ajungem în Sibiu, doar în Brașov, să vedem Târgul de Crăciun. Vă rugăm, nu vă sprijiniți, nu vă sprijiniți. Da, datorită de acolo s-a topit. Din cauza că este vânea prea frumoasă, prea blândă pentru perioada asta. Da, vremea neobișnuit de caldă pentru perioada asta. Gândiți-vă că suntem în ianuarie, la începutul ianuarie și sunt undeva la 6 grade. Tati, e globul spart. E globul spart, tati. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă acolo? Ce e, tati, acolo? E globul spart, e globul spart. Ce se întâmplă, tati, aici? E spart globul? Aoleo, copiii răi. Copiii răi l-au spart? Da, copii răi. Aoleu. Iată copii răi. De ce, tati? De ce le zici, tati, și de unde știi tu că sunt răi? Copii răi. Poate că nu sunt răi, nu ei au spart. Sunt copii răi, da, dar nu sunt copii ăștia, tati, poate alți copii. Poate alți copii. Da. Poate alți copii. Da. Și o cartelă albă pe partea dreaptă și o
Deci efectiv, intri de afară, intri direct în casă. Sunt inedite cazările de aici, din Sibiu. Ideea este că ai impresia că ești într-o... că stai într-un hol. Camera noastră e numărul 4 de aici. Haideți să vedem cum arată. Aia este fix la fel, doar că este mai înaltă. Dar așa... Pinturete, da, nu e problemă, pinturete. Da. Da, tati, nu, te las. Nu, te las. Da, tati. Deci, în momentul în care intri, aici un hol mic. Living. Un mini living. Un living, nu știu cum să spun, adică e, pare 2 metri pătrați, nu, 3, nu, 2 metri. 3 metri pătrați, hai să fie. Este cam la miroase bine, îmi place că miroase bine, miroase fresh. Așa, aici e baia. O să facem imediat testul lui Dorian Popa și al lui Lengel. Da. Un duș. Duș, pare că e cu boiler. Baia. Da, e ok. Și avem un aparat de modern, făcut cafea. Și jos este minibarul. Și tornitor în față. Se oferă și opțiunea de a adăuga și un pătus pentru copii, dar nu am mai luat, având în vedere că sunt doar o noapte. Papucii pe care Lengel îi caută de fiecare dată pe unde se duce. Unde e Rebecca? Mami, tu ai văzut-o? Eu nu văd. Și aici un mini șifonier. Cu safe chiar? Wow. Și un televizor pe sus. Acolo cred că este contorul de lumină. Cumva. Credeam că este tipic caselor boierești, că este mai înalt, are tavanul înalt. Da, chiar are tavan. Normal așa au casele boierești. Deci eu cred că ridic la 2,50, să zic așa, mâna și cred că... Este fix în Piața Mare. Da, cred că are 3 metri, nu? Înălțime, cam așa, da, camera. Așa pare. Da, fix în Piața Mare. Este puțin somn pentru că s-a trezit la ora 5. Din păcate. Ne-a trezit la ora 5 și pe noi. S-a trezit la 4 jumătate și la 5 a început să ceară la noi în pat. Tati, mami, vreau la voi în pat, luați-mă și pe mine. Și așa mai departe. Și de atunci eu m-am mutat în sufragerie, am încercat să dorm, n-am reușit. Așa că suntem un pic obosiți, având în vedere că ne-am pus să dormim la 2 și ne trezirem la 4 jumate. Haideți să mai vedem și pe camera lui Andrei și Alexandrei. Să vedem cum arată așa lor, ei spun că au baia diferită. Aici are dormitorul direct. Așa are un primul. Mare. Ok. Aici are doar un scaun. E faină, dar pe cărți. Te urci la baie pe scări. Interesant. Mi se pare mai mică baia. Da, e mai micuță, dar e faină. Da, un duș. Dușul. Ok. Da, e mai mică baia asta. Oricum, mișto ideea asta așa cu scările. Până sus. E dormitor. Da, e interesantă ideea. Super tare. Pentru o seară, două, nu te incomodează nimic faptul că este camera mică. Ne-am cazat, am mâncat, ne-am cazat, așa că cazarea arată super, e ceva inedit, n-am mai fost cazați în așa loc până acum. E ceva nou. Și ne bucurăm că încercăm lucruri noi. Mergem să parcăm mașina. Au zis că nu au o parcare anume și că trebuie să parcăm unde apucăm cumva. Am reușit cumva să găsim o parcare pe aici. E foarte nasul cu parcările. Foarte, foarte greu găsești loc de parcare. Am găsit, am parcat aici. Ideea e că am plătit pentru o zi
Și mi-au zis că am doar până astăzi la 10, deși o zi mi se pare gen de azi, până ziua următoare, asta înseamnă o zi. Acum ne ducem la cameră, am cumpărat două zile, azi și mâine, până mâine la 10. 20 de lei parcare, 10 lei pe zi, cum s-ar spune. Și acum ne luăm bagajele și ne ducem la cameră. Eu am dormit o oră, eu v-am zis mai devreme că am dormit, ne-am pus să dormim pe la 2 noaptea, 2 jumate. Și dimineața la 4, parcă să zic la 4 jumate, ne trezi Rebecca. Cam așa, da. Ne trezi Rebecca și... ne-a trezit și n-am mai vrut să mai doarmă. Nu, nicio șansă, absolut nicio șansă. Și atunci te morți, mai conduseși pe drum vreo 4 ore. Ce voiam să vă arăt? Acum o să mergem să ne plimbăm puțin prin centru, după care am făcut rezervare la unul dintre cele mai bune restaurante de aici din Sibiu. Este situat Restaurantul Fain. Restaurantul Fain, dar până atunci v-am promis că o să facem testul acela pe care îl face Dorian Popa la toate hotelurile unde se duce și Lenghel cu nebunia lui cu hârtia. Haideți să vedem dacă corespunde. Dacă corespund cerințelor. Corespunde, am verificat-o. Chiar prea bine. Trece testul. Iar asta, da, bă, ce să vezi, are 3 straturi, ești nebun. M-am uitat mai devreme, are 3 straturi. Deci, da, ăsta nu pot să zic că e un... Nu pare a fi un hotel, deci practic asta e ușa pe care intrăm. Și din ușa intrăm direct în living-ul acesta unde suntem noi. Acolo este dormitorul, iar în partea aceasta este baia. Și la turnul care face trecerea între Piața Mare și Piața Mică. Este frumos să-l vezi, să e timp de zi, se poate urca, se achiziționează un bilet și poți să-l vizitezi. Avem și câteva magazine cu bijuterii făcute manual. Din câte știu, eu sunt mereu aici. Cum vedeți, suntem deja la podul minciunilor. Sunt foarte multe legende legate de acest pod. Inițial el a fost construit din lemn și se spunea că de fiecare dată când cineva spunea o minciună pe acest pod, podul se prăbușea și ei cădeau. Ia uitați ce frumos se vede de aici turnul. Din păcate acest pod... Sunt convinsă că în perioada sărbătorilor era luminat, acum nu mai este. Nu știu de ce atât timp cât le-au montate și nu le-au dat jos, de ce nu le-a aprins. Chiar nu cred că era așa mare risipă pentru câteva zile în plus. Și aici avem restaurantul Atrium. Foarte frumos. Și câteva căsuțe din lemn. A fost premiat cea mai frumoasă terasă din Sibiu în anul 2019. Din păcate, noi azi mergem la alt restaurant, așa că nu o să intrăm aici. Arată fain, fainul.
închise. Super bun restaurantul, chiar ne bucurăm că am ajuns aici. Experiența în plus pentru noi și ne bucurăm că am avut parte de această experiență. Mâine mergem la Păltiniș.